Salut, bine v-am regăsit! În acest video vorbim despre Bitcoin. Ce s-ar fi întâmplat dacă tu, cel care te uiți la acest video, ai fi băgat marea sumă de 1 leu în fiecare zi în Bitcoin în bear marketurile precedente? Ce s-ar fi întâmplat dacă tu ai făcut efortul ăsta masiv să bagi 1 leu în Bitcoin în bear marketul din 2011, în bear marketul din 2013, în bear marketul din 2014, în bear marketul din 2017? Ce s-ar fi întâmplat cu banii tăi? I-ai fi pierdut pe toți? S-ar fi dus la zero, cum zic toți analiștii, sau ar fi crescut? Despre asta vom vorbi cu date clare, da? Doar ce vrem să știm: cât a durat fiecare bear market, câți bani ai fi băgat în fiecare bear market dacă ai fi băgat 1 leu în fiecare zi și câți bani ai fi avut într-un top pe Bitcoin de fiecare dată. O să avem preț mediu pentru intrare pentru fiecare bear market și o să facem o analiză destul de clară și compactă cu date. Desigur, vom analiza și acest bear market în care suntem în momentul de față, în câte zile au trecut de când am intrat în acest bear market, câte zile poate dura acest bear market comparând cu istoria. Va dura mai mult, va dura mai puțin, vrem să dureze mai mult, vrem să dureze mai puțin. Despre asta vom discuta în acest video. Dar dacă vă place contentul, singurul lucru pe care puteți să-l faceți pentru a ajuta acest canal de YouTube este să apăsați butonul ăla de like, așa putem crește împreună și acest canal de YouTube să ajungă cât mai departe în algoritm. Așa că nu te costă nimic, apasă-l dacă îți place contentul, zic eu, cel mai original content pe care poți să-l vezi pe cripto în România. Așa că hai să îi dăm drumul să vă arăt despre ce vorbesc, da? Bun, deci cam așa arată, dacă ne uităm aici, cam așa arată graficul Bitcoin dezbrăcat. Este dezbrăcat, suntem pe BLX, Brave New Coin, Liquid Index for Bitcoin, așa se numește, așa îl găsiți și voi pe TradingView și hai să-i dăm drumul la treabă. V-am pregătit eu aici un Excel și vedea vă explic ce înseamnă fiecare și cum poți să-ți pierzi toți banii când Bitcoin s-a dus la zero, nu? În trecut, sau câți bani poți să faci. Hai să vedem. Date clare, nu vorbim așa din aer, vorbim din date clare și la ce ne putem aștepta. Bun. Magie, vrăjitorie, apăsăm butonul și apare cam așa ceva, da? Apare ceva de genul ăsta. Hai să vedem. Hai să vedem aici ce se întâmplă. Deci, în acest bear market, începem cu primul bear market de aici, undeva din 2011, 30 mai, Bitcoin a pus un top undeva la $31 în 2011 pe 31 mai. Apoi a avut un bear market pe care eu l-am calculat undeva la 630 de zile până la all time high. Deci la all time high până din nou la all time high au durat 630 de zile sau 90 de săptămâni, cum vedem aici. Da, deci atât a durat. Dacă ai fi acumulat un singur leu, pe care îl vedem aici încă o dată, da? Deci dacă ai fi pus un singur leu, ai făcut marele efort să bagi un leu în Bitcoin pe durata acestui bear market care a durat 630 de zile, cât ai fi făcut? Da, hai să vedem aici. Deci bear marketul din 2011, zile bear market 630 de zile. Investiția ta totală ar fi făcut 630 de lei, desigur. Prețul mediu $10 am zis aici, am calculat un preț mediu în care ai fi cumpărat și aici, și aici, și aici, și aici, și aici și peste tot, da? Prețul mediu undeva la $10, având în vedere că all time high a fost la 30, destul de decent. Apoi, ce s-ar fi întâmplat, da? Dacă ai fi băgat un leu, cât ai fi avut în următorul all time high, în următorul maxim pentru Bitcoin? Păi ai fi avut 15.750, adică 25x și vedem aici, da? Deci de aici, din zona asta, Bitcoin a făcut din nou all time high, da? Asta era prețul tău mediu de intrare, ai fi acumulat undeva până aici și apoi undeva când Bitcoin s-a dus undeva la $259, ai fi făcut asta, e 2467%, adică undeva la 25x, adică 15.750 de lei în top. Da? Nu înseamnă că vinzi în top, nu? Puteai să vinzi undeva aici, tot aveai profit, tot făceai ceva profit. Poate nu vindeai deloc, nu? Și apoi prindeai următorul ciclu, dar analizăm doar așa structural. Deci, dacă ai fi băgat un leu în bear marketul ăsta din 2011, ai făcut 15.750 de lei. Ok, bun. Mergem mai departe. Poate, nu știu, s-a întâmplat, nu? A fost o coincidență. Bitcoin, ok, a băgat prima dată, niciun fel de problemă. Bun, deci a pus din nou top aici undeva în 2013 și a intrat într-un nou bear market de 31 de săptămâni de data aceasta, în care a avut o cădere undeva de la 254 undeva la 67, o cădere destul de masivă dacă o calculăm de aici.
Pentru Bitcoin undeva la 78%. De 78%, 217 zile. Hai să vedem dacă aici, în acest bear market, ce s-ar fi întâmplat. Deci bear marketul ăsta din 2013, care îi spunem super cycle, deoarece a fost un super ciclu, mai vedem aici încă un top după, da? Și apoi vorbim și despre ăsta. Dar aici, dacă ar fi pus 217 lei, ai fi avut un preț mediu la $120, ai făcut 1844, deci doar 8,5x. Nu este chiar atât de mult, dar totuși pe profit, nu? Totuși pe profit aici pentru Bitcoin, deoarece apoi a avut un raliu destul de masiv undeva în regiunea asta de 1273. Deci atât ai fi făcut pentru Bitcoin aici în 2013, 1844 cu un singur leu băgat. Ok, mergem mai departe și vedem aici un bear market mai agresiv un pic. A zice primul bear market agresiv, cel din 2013, 2014, 2015 pe care îl vedem aici, a durat 1253 de zile sau 179 de săptămâni și dacă ai fi băgat un leu în fiecare zi, hai să vedem ce s-a întâmplat, îl vedem aici, l-am pus eu aici cu 2014, Super Cycle 2, așa l-am notat, deci 1253 de zile, 1253 de lei, prețul mediu $600, având în vedere că am fost undeva la 1200, subsolul a fost la 181, deci în mod realist, pe la 600 ai fi cumpărat într-un preț mediu și ai fi avut cât? Păi 37.590, da? Adică 370 de milioane de bani vechi, 30x. Ăsta a fost cel mai bun bear market în care ai fi vrut să investești un leu în Bitcoin, deoarece ai avut return, da? Ai avut bani undeva la 30x. 30x de aici, deoarece apoi ți-a făcut acest raliu destul de agresiv undeva la $20.000. Deci când ar fi ajuns aici la $20.000 după 1253 de zile în care n-a mai pupat all-time high, a venit aici la 20.000, ai fi făcut în top 37.590, adică 30x. Pare că nu mai e coincidență, nu? De data asta. Bun, hai că poate e coincidență. Hai să vedem bear marketul ăsta, poate ăsta vi-l amintiți mai bine. Bear marketul ăsta de aici a început undeva în decembrie, 11 decembrie sau 17 decembrie, când am pus aici topul pentru Bitcoin undeva spre 19.700 și apoi am avut un bear market care a durat 1078 de zile de data asta. Da? Dăm un pic mai jos, cel din 2018, bear marketul din 2018, 1078 de zile. Investiția ta totală a fost 1078 de lei, deoarece ai băgat un leu în Bitcoin în fiecare zi. Prețul mediu $10.000. La asta l-am calculat eu, cam ăsta e $10.000, având în vedere că s-a dus undeva la 3.000, ai fi cumpărat destul de mult în regiunea asta de aici, undeva la 10.000 ar fi fost prețul tău mediu. Câți bani ai fi făcut? Păi, doar 6x de data asta. După cum vedem, de la 10.000 undeva la 60 ceva de mii, 6-7x, deoarece să zicem că a fost 69. Deci undeva la 7x ai fi făcut. Asta înseamnă că ai fi avut undeva între 6 și 7.000 de lei dacă ai fi acumulat Bitcoin un singur leu în fiecare zi pe durata 1078 de zile. Frumos, nu? Frumos. Deci așa arată graficul Bitcoin până acum, da? Deci așa arată. Macro este destul de bullish încă. Da? Acum, întrebarea este cum va performa Bitcoin în acest bear market din 2022, deoarece suntem în bear market în 2022. Păi, sunt câteva chestii aici. Să zicem că topul, aici e discutabil, topul fie a fost aici undeva la 69 și noi o să-l luăm așa, la 69.000, nu ăsta de aici, deoarece aici a încercat un super ciclu, a încercat ceva similar cu 2013, eșuat, da, eșuat. Momentan, în acest bear market am fi de 217 zile, deci deja ați ratat undeva la 217 zile în care ați fi putut deja pune un singur leu în Bitcoin în fiecare zi, da? Și să repetați istoria. Acum, la ce mă aștept eu de la acest bear market? Le-am calculat aici pe toate. Dacă vedem, 154 de săptămâni a avut care bear market? Hai să vedem care. Ăsta de aici din 2018. Deci dacă a repetat 2018, am avea 154 de săptămâni aici. Asta ar însemna că Bitcoin ar fi în bear market și ar atinge din nou all-time high undeva în 7 octombrie 2024, în anul în care avem ce? În anul în care avem halving. Deci dacă repetă istoria cu 1078 de zile pe care vedem aici din 2018, înseamnă că ar atinge pe 14 aici, da? Pe 14 octombrie, sau să vedem, da, 14 octombrie ar atinge din nou all-time high de $69.000. Deci în vreo 2 ani de zile, dacă ar fi bear marketul ăsta de aici, 1253 de zile,
da, cel din 2013, am putea vedea Bitcoin care atinge zona asta când? Undeva în 14 aprilie 2025. Deci am putea Bitcoin să stea în regiunea asta de jos, încă nu știm exact unde va fi subsolul și e greu să știi unde va fi subsolul pentru Bitcoin de data asta, da? Dar dacă ar face același lucru cu bear marketul din 2013, ar însemna undeva aici, 7 aprilie 2025. Da? Astea sunt cazurile cele mai grave. Mai avem totuși 217 zile aici, care momentan suntem fix la 217 zile, dar nu cred că va fi ceva similar cu aici. Și mai avem 630 de zile, primul bear market din 2011, un bear market realist, da? Cel din 2011, care ar putea duce unde? Câte au fost aici? 90 de bare, asta înseamnă că îl calculăm pe care? Pe ăsta de aici, nu ar putea vedea 31 iulie 2023. Deci în cel mai bun caz, părerea mea, 31 iulie 2023 ar putea fi din nou Bitcoin înapoi în zona asta. În cel mai bun caz, părerea mea, nu cred că suntem în zona asta cu 217 zile și apoi facem din nou all-time high, deoarece situația economică este total diferită. Acum întrebarea este, poate să dureze mai mult de atât? Da, se poate. Dar cine zice istoria? Unde vin cele mai bune return-uri? Unde faci cei mai mulți bani? În bear marketurile cele mai agresive. Matematica nu minte, uite aici. Matematica nu minte, da? Deci bear marketul ăsta din 2013, da, al doilea bear market din 2013-2014, din superciclu, ți-ar fi adus cel mai bun return de 30x. Deci cu cât mai mult durează un bear market, cu atât mai mulți bani poți face. Dacă cumva de data asta avem cumva recesiune și Bitcoin stă un pic mai jos de data asta, poate testează sub 20.000, poate testează spre $10.000 și stă în regiunea asta de aici între poate 30.000 și 10.000 o perioadă, putem vedea Bitcoin chiar 2026, poate 2027 să sară un ciclu de piață. Este posibil să dureze poate de 2 ori mai mult decât a durat aici, adică 2000 și ceva de zile, da? 2500 de zile. Ar putea dura, să zicem, dacă ar dura de 2 ori, zicem că ar dura 2200 de zile, asta ar însemna 300 de săptămâni. Hai să zicem că durează 300 de săptămâni de data asta și facem de aici o mică comparație. Data range, punem din acest top pe care îl vedem aici, rapid, punem 300 de săptămâni. Nici nu mai ne încape, trebuie să-l tragem după. 300 de săptămâni ar veni, ok, hai să vedem unde ar veni 300 de săptămâni, dar că ar dura dublu. 300 de săptămâni ar veni 2027 august. Deci dacă cumva situația economică nu se redresează aici, am putea sări un ciclu, da, de halving și am putea vedea Bitcoin aici, dar ar dura de 2 ori mai mult și ai putea investi de 2 ori mai mult până când Bitcoin ajunge aici. 1 leu în fiecare zi în Bitcoin. Da? Deci asta voiam eu să vă arăt, da? Chestia asta voiam eu să vă arăt. Mi se pare destul de important ca oamenii să înțeleagă pe date clare și concrete ce s-ar fi întâmplat dacă tu ai băgat un singur leu, adică nu e chiar mult. Și acum o să ziceți, ok, nu poți să bagi un singur leu în Bitcoin, deoarece multe exchange-uri nu o să te lase. Da, înțeleg, este doar un exemplu, da, este doar un exemplu. Tu poți să strângi lei ăia și să-i bagi săptămânal sau o dată pe lună. Irelevant, dar era doar de dragul unui exemplu în care dacă puneai un leu în Bitcoin, nu-ți pierdeai toți banii, ci făceai mai mulți bani, cel puțin momentan. Acum, mai e o chestie, vedem că am avut bull marketul ăsta care ți-a făcut 25x, ai avut bull marketul ăsta care ți-a făcut 8,5x, deci cam puțin, ai avut bull marketul ăsta care din nou ți-a făcut 30x, acum ai avut bull marketul ăsta care a făcut 6x, deci ce ar urma, nu? Ce ar urma în mod realist? Ar urma ceva mai mare în mod realist dacă repetăm istoria, ar urma ceva mai mare și ăsta este doar un test pentru, de fapt, raliul pentru Bitcoin care va urma până în 2027-2028, unul mai realist și încă mențin părerea asta e doar o capcană pentru retail să iasă, sunt acele lichidări care vin din partea companiilor și fondurilor de investiții care duc prețul în jos în momentul de față, dar când se va termina treaba asta putem vedea un raliu și desigur mai e și recesiunea care urmează să vină pentru această economie în care ne aflăm. Da? Ce credeți voi? Acum vreau să-mi spuneți și voi opinia voastră. Ce credeți că va face Bitcoin de aici? Nu va mai performa ca în trecut. Există și această opțiune, să nu mai performeze ca în trecut, să stea în lateral și să stea la 20.000 toată viața sau undeva la 10.000 toată viața, să nu mai facă nimic. Vedeți că se va repeta ciclul și dacă da, cât de sus poate să meargă Bitcoin de data asta. Și vă
vă zic și părerea mea aici. Eu cred că Bitcoin în următorul ciclu de piață ar putea face minim 200.000 până în 2028. Deci 200.000 este în cărți până în 2028. Acum, dacă tu acum ai face un preț mediu, dacă ai avut aici 60.000, ai face un preț mediu la 20.000, să zicem așa, pe durata acestei piețe, acestui bear market, cât ai putea face? Ai putea face 10x de aici, chiar mai mult de 10x, da? 10x, 15x ai putea face în momentul în care ăsta ți ajunge la 200.000, deoarece cam pe acolo este targetul pentru următorul ciclu de piață, dacă istoria se repetă. Undeva spre 200.000, asta cel puțin cred eu până în 2027-2028. Dar îmi place și opinia ta. Spune-mi în comentarii ce crezi. Se va mai repeta istoria? Da, nu? Câți bani crezi că vei face când vei băga un leu în Bitcoin pentru acest bear market? Și putem face asta aici, da? Putem merge aici și face același lucru. Să zicem că durează similar, da? Să zicem că durează aici undeva la 1200 de zile acest bear market. Investiția ta ar fi 1200 de lei și cât ți-ar face de aici? Undeva un preț mediu la 20.000 ai avea pentru Bitcoin. De aici, cât ai face până la 200.000, ai face undeva la 9x, 90x, ok? De 10x, să zicem așa. 10x. Deci dacă bagi 1200 de lei, ai putea face 120 de milioane, adică 12.000, da? Cam asta ai putea avea, da? Cam asta ai putea avea dacă e 1200. Dacă e mai mult, îți dai seama că poți să faci mai mult, poți să faci 2400 dacă durează acest bear market 2400 de zile, cum am zis mai devreme, da? Deci cam asta, și aici ai face 2400, da, și aici ai face 240 de milioane, nu? Cam asta cu un 10x. Deci cam asta cu un singur leu, adică un singur leu nu este prea mult în fiecare zi, cel puțin așa cred eu pentru acest asset. Deci cam asta am vrut să vă zic, să-mi spuneți și voi opinia voastră în comentarii. Sunt foarte, foarte curios. Ce părere aveți? Matematica minte sau nu minte? Mai urmează un ciclu pe Bitcoin sau nu? Este acum oportunitate pentru a acumula Bitcoin în acest bear market, care suntem deja de câte zile, dacă vedem aici, fie 462, fie 217 zile deja, aș înclina pe partea a doua 217 zile deja. Deci deja am cam pierdut 217 zile, dar având în vedere că poate să dureze mai mult, încă nu este târziu să începem un DCA decent cu un leu în fiecare zi pe Bitcoin pentru a prinde următorul ciclu de piață. Nu? Poate vrei mai mult, poate pui mai puțin, depinde. Nu este sfat financiar ce se întâmplă. Aici este doar ce cred eu că se va întâmpla cu Bitcoin până în 2028. Poate să întâmple în 2025, da, poate să întâmple în 2024, 2023, da, dar depinde foarte mult de situația economică. Okay? Deci asta am vrut eu să vă zic. Vă rog să-mi lăsați un comentariu, vă rog să lăsați un like dacă vă place acest tip de content și noi ne auzim în următorul. Stay safe!